Vă salut și ne vedem la continuarea clipului precedent în care v-am prezentat proprietățile urzicii. Astăzi vom găti, vom face mâncarea de urzici și vă voi arăta pas cu pas exact cum procedez eu. Eu am cam o plasă de urzici, cred că vreo 400 de grame, nu mai mult, și le vom prepara într-un mod tradițional. Primul lucru îl vom face, vom spăla foarte bine urzicile. Să aveți grijă că atunci când eu le-am cules sau când le culegeți, o să aveți și niște firișoare de iarbă, să le curățați foarte bine. Mă voi duce undeva la o chiuvetă să le spăl. Am pus apa la încălzit și acum urmează să scufundăm urzicile, după ce le-am spălat bine și să le fierbem. Dacă mai găsiți cât un pai ceva, să-l luați neapărat. Vom fierbe urzicile până când se înmoaie și ele își vor schimba cumva culoarea. O să vă arăt un pic mai târziu cum se vor transforma ele. Urzicile au început să fiarbă și au schimbat deja culoarea. O să devină un verde intens. Dar, foarte important, când mai amestecați prin ele, o să vedeți deasupra, o să apară o spumă maronie. Acelea mai sunt impuritățile de pe urzici. Să luați neapărat acea spumă, o luați și o aruncați. Mâncarea de urzici o să aibă un gust mult mai intens și mai natural, fără mizerii și fără alte lucruri care ar putea dăuna gustului. Aceasta e spuma pe care trebuie să o aruncați. Urzicile sunt gata. Deci s-au transformat într-un verde închis, un verde intens. Și acum le punem într-un vas. Eu am aici așa ceva, o săclitoare și un castron de plastic. Le lăsăm un pic la scurs ca să le putem toca mai bine. Să le încercați atunci când le scoateți. Le încercați pur și simplu cu mâna, vedeți dacă se zdrobesc. Cam acestea sunt urzicile fierte. Le-am lăsat cam un sfert de oră și rezultatul care a rămas acolo, filmează un pic să vadă. Deci ce a rămas aici, acesta este sucul pe care îl puteți folosi în tratarea diferitelor afecțiuni. Îl strecurați, îl lăsați să răcească, puneți un pic de sare peste el și îl consumați. Puteți să-l beți și fără sare, dar mie personal nu-mi place. Acest suc îl folosiți în special pentru scăderea glicemiei. V-am spus în clipul anterior, vă las un link ca să-l vedeți dacă nu ați reușit să-l vizionați. Următorul pas este să tocăm urzicile. Luăm câte puțin și le tocăm mărunt. Cât putem noi să le tocăm de mărunt. Un mic secret la mâncarea de urzică, trebuie să le tocăm foarte bine și după aceea o să le frecăm, o să vă arăt, pentru a fi cremoasă mâncarea. Pentru următorul pas avem nevoie de o oală de lut, neapărat, și o lingură de lemn. Luăm toate urzicile și le punem în această oală de lut. Peste urzici punem o lingură de mălai și o lingură de făină. Ca și condimente, punem doar sare acum. Un vârf de sare și frecăm foarte bine. Trebuie să frecăm până ajunge o pastă totul. Deci aveți un pic de muncă acum. Momentan atât. Acum, la următorul pas, avem nevoie să tocăm o ceapă. Vă recomand o ceapă verde. Eu n-am avut ceapă verde și o să stai o ceapă din aceasta uscată. Dar dacă îi puneți ceapă verde, o să aibă un gust mult mai bun. Să o tăiați foarte fin, sau cât puteți de fin.
Urmează să punem la călit ceapa acum. Pun un pic de ulei. Când ceapa este călită, adăugăm urzicile noastre, frecate cu mălai și făină. Adăugați câte puțin și amestecați. Sculpă salată de la urzici, adăugăm peste preparatul nostru și amestecăm ușor. Trebuie să aveți foarte mare grijă ca să nu le ardem. O adăugați și restul de urzici. Adăugați zeama de urzici până devine un pic lichidă. Și ea, în timp ce fierbe, o să se îngroașe, datorită mălaiului și făinii pe care ați pus-o în ea. Și acum mai lăsați cam 10 minute pe foc. O potriviți de sare, piper, leu ștean să puneți în ea și cam atât. Acum punem și de mămăligă, un pic de sare și când apa fierbe adăugăm un pic mălai. Gata și mămăliga. Uitați-o aici. Haideți să mâncăm să vedem ce a ieșit. Cam acesta a fost rețeta de astăzi și așa arată mămăliga cu mâncarea de urzici. Aceste urzici mergeau foarte bine cu o carne la garniță, dar fiind post le lăsăm simple. Eu o să le mai mănânc cu hrean. Așa ne-am obișnuit, sau cred că așa s-a obișnuit la mine în familie, dar am auzit la foarte mulți că mănâncă urzicile cu hrean, cu pastă de hrean. O faceți dumneavoastră acasă sau dacă nu o găsiți deja în comerț preparată. Aici am păstrat sucul de urzică. V-am vorbit în clipul trecut la ce este bun și dacă nu l-ați văzut, vă las un link în descriere să-l vedeți pentru că este foarte bun. Acolo prezint exact la ce este sănătoasă și ce boli previne această minunată plantă, urzica. Pentru a susține canalul, apăsați butonul de like și subscribe, nu vă costă nimic, dar mă ajută pe mine și dezvoltăm comunitatea din ce în ce mai mult. Vă urez poftă bună și abia aștept să le probez. La revedere!